Bun găsit la o nouă emisiune Adevărul Live. De la această oră avem un invitat special, fostul premier, domnul Mihai Tudose, fostul premier PSD, în prezent deputat al Partidului Pro-România. Bine ați venit, domnule Tudose. Bine v-am găsit. Ați venit la noi într-un context agitat pe plan european, să spunem așa. Laura Codruța Kövess și tocmai a fost votată sau a câștigat votul din Comisia Libe pentru postul de procuror european. Decizia încă nu este finală. Dar aș vrea să vă întreb, dacă ați fi fost dumneavoastră premier în continuare, ați fi susținut candidatura Laurei Codruța Kövess? Mark Twain a spus odată, când a fost întrebat de un jurnalist despre ceva care începea cu dacă ați fi, a spus că nu răspunde la întrebările care încep cu dacă. E complicat. Nu pot să fac eu evaluare a unui magistrat. Dar în aceeași măsură este un român care a ajuns acolo. Și înțeleg că actualul guvern n-a apucat să spună nici da, nici nu față de alte guverne care și-au susținut candidații sau măcar au intrat în acest joc politic de susținere în echipe a unui candidat. Cu atât mai mult este o victorie importantă a doamnei în condițiile în care a făcut-o practic singură. Aici aș adăuga puțin spunând că premierul sau guvernul Dăncilă i-a cerut ambasadorului de acolo, Luminița Odobescu, să voteze împotrivă în Coreper, în primul vot, în prima procedură, în prima parte a procedurii de alegere. Asta vine cumva în contextul în care Viorica Dăncilă i-a acuzat pe cei din PNL în rândurile trecute că sunt trădători de țară dacă votează împotrivă sau dacă critică guvernul la Bruxelles. Da, eu fac o reclamație ultima, adică ați început cu lucruri triste. Adică această reclamație care pomeneați la adresa lui Timmermans, cum e văzută în Partidul Socialiștilor Europeni? Pentru că ați avut contacte cu liderii europeni cât ați fost ministru, atât la Bruxelles, cât și cu liderii PES. Eu vă spun că, din păcate, din punctul domnilor lor de vedere, nu este nicio surpriză. Oricum, în ultimii ani, PSD-ul a devenit total nefrecventabil pentru familia politică care ar fi trebuit să-l susțină, să-l încurajeze. Nu, din potrivă. Cum vă face domnul Dragnea campanie pentru domnul Timmermans la europarlamentare în România? Mă îndoiesc că o va face. N-are cum să facă. Deci, repet, România, prin niște oameni ai PSD-ului, l-a atunci de cată pe Timmermans. De ce îi mai tolerează atunci socialiștii europeni pe cei din PSD? Cred că nu va mai dura mult, dar deocamdată este o treabă mercantilă. Este la putere să vină niște voturi, să se așeze. E mercantilă. Aș vrea să ne mutăm acum puțin în plan intern și m-am uitat pe CV-ul dumneavoastră în această dimineață și am văzut că v-ați înscris în PSD în 1992. Aici aveam eu o glumă. Nu m-am înscris eu în PSD, eu am înscris PSD-ul. A fost fondator. Cum a fost acea zi în care ați deschis poarta PSD la Brăila, să zicem? A fost o zi frumoasă. Eram 6 oameni care vrem să facem ceva. Eram tânăr, eram cel mai tânăr din acea echipă. Și recunosc că am reușit să facem o mulțime de lucruri bune. Nu regret ce am făcut, nu regret. Poate anumite lucruri se puteau face mult, mult, mult mai bine. Dar uitați că am ajuns în situația în care să fiu nevoit să plec din propria casă din cauza invadatorilor. Cum a fost ziua în care ați plecat din PSD? Cruntă, cruntă. Foarte tragic. Cine v-a convins până la urmă? Sau aș vrea să-mi povestiți puțin momentul ăla în care ați scris acel mesaj pe Facebook că plecați din PSD. Faptul că nu se mai poate așa a apărut din momentul în care am plecat de la guvern. Cearta mea cu... În ianuarie 2007. Cu liderul absolut. Nu, cearta a început mai demult, stați niște. Când a început cearta? La cuțite, așa, ca să vorbim pe românește, în noiembrie. Deci la 3 luni, la 4 luni după ce ați ajuns în noiembrie. Dar ce s-a întâmplat atunci în noiembrie? În momentul în care dumneavoastră ați propus remanierea? Pentru mine a devenit clar că orice discuție pe care o aveai cu președintele partidului era absolut inutilă. În ce sens? Că, indiferent ce spunea, era doar de dragul de a spune ceva, fiindcă în secunda 2 făcea oricum altceva. Președintele partidului. Da. Dar totuși puterea executivă era la dumneavoastră. Înțeles, puterea executivă era la mine, numai că guvernul nu stăpânea, cu ghilimele de rigoare, nu avea competență pe toate domeniile.
Deci puterea executivă era mai în Chiselef, mai degrabă. Era mai degrabă acolo, fiindcă se băga peste acest lucru. Cu președinți de Consiliul de Administrație chemați și dat teme, cu miniștri chemați și dat teme, cu oameni de sub miniștri chemați și dat teme. Adică sărea peste dumneavoastră, practic. Nu sărea. Am mai folosit-o și o repet. Sau submina puterea dumneavoastră. Culmea e că el folosește și a inventat cumva termenul acesta de stat paralel. El e statul paralel. Când ai 10 oameni într-un minister care de fapt ascultă doar de el și fac chestia aia, când se bagă în justiție, când se bagă în de toate, e un stat paralel. Acela este statul paralel al lui. Când Liviu Dragnea v-a propus postul de premier, v-a avertizat că trebuie să respectați deciziile venite de la partid? Nu, dimpotrivă. A fost o chestie de genul, domnule, respect partidul, dar nu te baci peste mine. Asta i-ați spus dumneavoastră. Da, răspunde ceea ce fac, dar nu te baci peste mine. Da, tu ești președintele partidului, da, pun în aplicare ceea ce a spus partidul, programul de guvernare, votat, dar nu te baci peste mine, nu te baci în actul de guvernare. Și în noiembrie ce da, a determinat? Da, cum îți închipui? Eu chiar voi fi liniștit dacă te vreme bine și vă dracu. Și în noiembrie ce a determinat acea ruptură totală dintre dumneavoastră și domnul Dragnea? Hai să spunem că în momentul ăla am abandonat orice speranță că își mai va reveni vreodată. Deci, doamne, am înțeles, poate a avut o tulburare, poate a recunoscut și el câteodată când am mai avut discuții aprinse. Doamne, nu știu ce s-a întâmplat cu mine, îmi revin, o să facem, nu mai fac aia, nu? V-a cerut concret să dați amnistie și grațiere prin ordonanță de urgență? N-a apucat, că i-am spus eu de la început că nu fac așa. I-ați spus de la început, dinainte să preluați funcția, să acceptați funcția? Nu, odată preluată, eu am ministru, dar i-am spus, bă, asta nu. Dar a încercat măcar să vă trimite mesaje prin indirecte? Nu, am fost eu foarte, foarte convingător, probabil, inițial, că nu fac așa ceva. Între domnul Tudorel Toader și domnul Liviu Dragnea, ce relație exista când erați dumneavoastră premier? Toate lucrau, colaborau, ca spun așa. Și am avut o discuție atunci cu domnul Toader, pe care îl respect ca profesor și ca profesionist. Am spus, doamne, dacă te duci ca un politic, te cheamă cineva și își cere o opinie legală sau să-i scrie un eseu despre ceva din experiența militare, este în regulă. Dar o faci după program și îl livrezi ca persoană fizică, nu ca ministru. Îl chema domnul Dragnea pe domnul Toader la partid? Eu știu că l-am mai chemat, dar n-aveam o problemă în sensul ăsta. Poate să cheme pe oricine, dar nu te băga să influențezi cu aceste lucruri activitatea guvernamentală. Era mai apropiat domnul Toader de domnul Dragnea decât de domnul Tăriceanu? Că până la urmă el a venit cumva pe filiera domnului Tăriceanu în guvern. Nu știu asta. A fost un moment în timpul guvernării dumneavoastră când i-ați schimbat pe cei trei miniștri, printre care și Răzvan Cucare astăzi s-a întors în guvern. A mai fost atunci și Vil Șaideh și Rovana Plumb și părea că dominați cumva relația cu Liviu Dragnea. Ulterior, când s-a ajuns în situația conflictului cu Carmen Dan, de ce nu ați revocat-o direct și ați mai așteptat votul din CEX? Am mai spus-o și eu repet și aici. La momentul acela al micii remanieri cu cele două colege și cu domnul Cuc, eu am spus foarte clar, cele două colege, datorită faptului că asupra lor planau, aveau și prezumția de nevinovăție, dar erau cercetate penal pentru în niște cauze și cu impact pe fonduri europene și de la Bruxelles mesajele nu erau foarte bune în condițiile în care noi luptam să ridicăm MCV-ul, să intrăm în Schengen. Spune, în regulă, sunt nevinovate, accept că sunt nevinovate, dar una e realitatea, alta e percepția, oamenii sunt foarte nervoși. Asta a fost în privința celor două colegi, în ceea ce privește pe domnul Cuc. Un exemplu de incompetență din punctul meu de vedere. Că efectiv nu făcea nimic. Mai mult, sub domnia sa, o mulțime de oameni făceau o mulțime de alte lucruri. Eu atunci n-am ținut de scaun de funcție. Sunt foarte clar, ori pleacă cei trei, ori plec eu. Și au plecat cei trei. Nu avem de negociat nimic, adică nu, și fără scandal. Pur și simplu înțeleg că asta e politica partidului, în regulă, respect chestia asta. Ca și plecarea mea din PSD. A fi la un partid este o treabă consimțită, liber, îți pui punctul de vedere înăuntru, bă, că nu-ți mai place, pleci. Când te ține nimeni cu forța. De asta am plecat. Bun, dar în cazul doamnei Carmen Dan, ați fi putut forța acea remaniere să o dați afară din guvern înainte să ia decizia în CEX. Puteam forța o mulțime de lucruri, dacă vreți, dar, repet, nu luptam împotriva partidului din interiorul partidului. Mie mi s-a părut de bun simț.
De ce nu ați repetat scenariul Sorin Grindeanu? Pentru că mulți dintre foștii dumneavoastră colegi de partid mi-au spus direct că dacă Mihai Tudose nu și-ar fi dat demisia, n-ar fi picat niciodată din fruntea guvernului. Atunci însemna ruperea partidului. ALDE a anunțat, să știa că în secunda 2 își retrag miniștrii, însemna o nouă configurație parlamentară, însemna inclusiv niște negocieri pe care trebuia să le am cu DMR-ul pentru susținerea guvernamentală, lucru pe care eu nu pot să-l fac. Cu DMR-ul aveați o relație înghețată la acea vreme? Nu avem o relație înghețată, dar iertați-mă, să stau la putere negociind cu DMR-ul, e peste puterile mele. Bun, și ați prefera să vă dați demisia. Ați avut o discuție cu președintele Klaus Iohannis înainte să demisionați? Noi l-am anunțat seara după CEX că a doua zi îmi prezint demisia. A încercat să vă facă să vă răzgândiți? Este discuția mea cu el și rămâne așa. Cum ați caracterizat relația cu președintele Iohannis? Normală. O relație instituțională absolut normală. O relație care trebuie să existe între premier și președinte, indiferent cum îi cheamă. Premier și pe președinte. A încercat domnul Liviu Dragnea... Dar n-a încercat, apropo că de asta, n-a încercat niciodată președintele să se bage peste activitatea guvernamentală. Ba mai mult, uite, recunosc pentru prima dată că și atunci când aveam opinii divergente în discuții între noi doi, spuneam, chiar dacă nu sunt de acord cu ce faci, ai argumentele tale, să dea Dumnezeu să-ți iasă. Dumneavoastră îi spuneați sau președintele? Nu, asta spunea președintele. Adică nu, da, trebuia... Erau lucruri la care președintele era parte în decizii. L-a deranjat pe Liviu Dragnea relația dumneavoastră, chiar și oficială, sau cum îi spuneți, instituțională? Evident că da. Cu șeful statului. Ca orice lucru normal care îl deranjează. Relația cu SPP, pentru că a fost toată acea discuție cu statul paralel controlat de SPP, mă rog, SPP partea statului paralel, a încercat domnul Dragnea să vadă, să ceară informații de la SPP pentru a vedea unde vă aflați în anumite momente și cu cine vă întâlniți? Nu am cunoștință de așa ceva, dar nu e treaba lui. Și dacă le cere SPP-ul, nu le dă nimănui. Da, eu mă aștept ca următorul servici ăsta care să urmărească sau așa, să fie poșta, că și acolo, știți, din când în când vine unul la ușă, îți vadă ce faci, ce pensia știe, da? Hai, suntem nebuni. În perioada în care erați premier, cred că după... Dumnezeule, eram prim-ministru, adică n-ai unde să te ascunzi ca prim-ministru. Oriunde te duci, știe toată lumea că ești acolo. Ați acordat la un moment dat un interviu televizat, cred că la Antena 3, în care ați susținut activitatea procurorilor. Vă mai amintiți acel interviu, cred? A ieșit un pic de scandal în PSD. Credeți că i-ați deranjat pe unii colegi baroni locali, așa cum le spune presa, luând partea procurorilor? Haideți să ne înțelegem. Poate că și la nivelul magistraților și la nivelul procurorilor există greșeli. Există indivizi care fac greșeli. Dacă este vorba de greșeli individuale, ele vor fi trebuit corectate individual și nu, cum să spun, nu ne place de bibliotecar, aruncăm în aer biblioteca. De acord, și am spus-o public, trebuie să existe o răspundere și la domniile lor, cum există peste tot, dar nu o punere sub control. Asta se întâmplă azi? În momentul ăla nu mai suntem o țară democrată, suntem un trib unde șeful de trib are drept de viață și de moarte pe propria lui decizie, punct. Asta se întâmplă azi cu modificarea... Ne îndreptăm spre lucrul acela, cumva. Cum vedeți ordonanța 7? Ar trebui abrogată complet? Mă puneți într-o situație dificilă, repet, nu sunt specialist în probleme de genul acesta, dar din ce m-am uitat, anumite lucruri sunt un pic grești. Prin acea secție de care se ocupă strict de magistrați, Liviu Dragnea cumva îi avertizează și pe liderii PSD din teritoriu că am justiția sub papuc, deci trebuie să mă susțineți în continuare? Poate și-a dori chestia asta, nu știu. Liderii PSD din teritoriu își doresc sau mai așteaptă sau mai cred de la Liviu Dragnea că va da acea ordonanță de amnistie și grațiere? Unii da, dar repet, este valoarea lui de întrebuințare, cu asta să vrea el să fie util, nu o va da niciodată. Nu o va da niciodată? Nu o va da. Și atunci cum va scăpa el de condamnare penală? Păi el să scapă singur, cu completele de 5, cu nebuniile respective. Deci vă așteptați mai degrabă la o soluție de achitare în cazul domnului Dragnea? Nu, de lungire la nesfârșit. Fiindcă dacă lucrurile se duc chiar într-o zonă, hai să spunem, nefavorabilă lui, sper că va da o altceva. Să schimbe, domnule, trebuie 5, dar știți, nu s-a respectat egalitatea de gen. Că trebuiau, de ce nu sunt și bărbați și numai femei, sau de ce sunt numai femei și nu și bărbați, și așa mai departe. De ce nu sunt din toate etniile și
textul curge. Va găsi o ghidușie. S-o... Deci până la urmă Liviu Dragnea caută să se salveze singur din această situație. Evident că da. Și cu domnul Darius Vâlcov ce face? Păi este stilul caracteristic, nu-i pasă de nimeni. Nici măcar de domnul Vâlcov, care este foarte, nimeni. Foarte apropiat. Ce relație, de nimeni. Ce relație ați avut dumneavoastră cu domnul Vâlcov cât ați fost premier? Păi cam nicio relație. Încercați să vedea sfaturi pe partea economică? Nu a spus nimeni, iertați-mă, că nu este un bun profesionist sau nu poate fi un bun profesionist. Era consultantul cumva financiar, economic al partidului, avea și idei bune, dar nu a impus vreodată. A avut un rol covârșitor în 2016 pe zona de fiscalitate, în 2016 programul de guvernare. Anumite lucruri chiar puteau funcționa, dar dacă le lăsa în pace, nu se băga peste ele zeu absolut al politicii românești, adică domnul Dragnea. Domnul Dragnea respectă cu sfințenie ce îi spune domnul Vâlcov? Nu știu, n-am participat la discuție între ei doi ca să văd dacă respectă cu sfințenie ce îi spune cineva. Mă gândeam că primeați mesaje din partea domnului Dragnea de la partid, unde îl găseați în spatele acelor idei pe domnul Vâlcov. Nu, n-am. În momentul în care v-ați dat demisia din partid, a fost o întreagă tevatură și au apărut foarte multe știri cum că domnul Dragnea a încercat să vă ofere multe funcții ca să vă dați demisia să nu se mai ajungă la acel vot în cex. Nu e adevărat. Nu v-a oferit domnul Dragnea nicio funcție atunci? Nu e adevărat, nu mi-a oferit nimic, știe că nu accept. Știa că nu accept. Deci a fost strict decizia dumneavoastră de a renunța la funcție? Nu. Iertați-mă, cum să accept ceva de la el? Cum ați acceptat și funcția de premier? N-am acceptat-o de la el, cumva. A fost un coleg, un colectiv, nici n-am vrut-o. Cine v-a propus concret? El a început, da, el s-a consultat și după aia CEX-ul care a votat. Eu vă repet o chestie care este greu de crezut, dar eu nu mi-am îndoit-o. Și nici n-am acceptat-o din prima, ca să spun așa. Există cineva în care aveați încredere și v-a trădat atât timp cât ați fost ministru? Premier? Și de ce v-ați spune noastră chestia asta? Informație publică. Lăsați-o că le știu eu. Dar da, există. Au fost, da. Dintre liderii PSD vorbesc aici. Nu te poate trăda decât cineva din aproape, că nu te poate trăda un necunoscut sau cineva care nu ți-e prieten. Asta e noțiunea trădării. De ce nu s-au strâns acei lideri care de-abia în toamna anului trecut au încercat să-l dea jos pe Liviu Dragnea din fruntea partidului atunci când dumneavoastră erați la putere și cumva părea că există și o altă tabără, un alt raport de forțe în PSD? V-aș răspunde, întrebați pe ei. E păcălit. E păcălit. În timp ce jumătatea lui decembrie, ultima jumătate și prima jumătate a lui ianuarie, noi munceam la guvern, domnia sa umbla prin țară. Exact. Dar nu prin țară, nu vă închipuiți, cum umbla prin piețe, prin târguri, cu lumea pe stradă, fiindcă nu poate să mai iasă pe stradă. Asta este foarte clar. Este atât de popular și atât de iubit încât nu poate să iasă pe stradă. Umbla nu prin filiale, ci seara pe la diverse întâlniri, la șemineu, la focul de tabă, cu niște oameni unde le explica cum noi suntem virusați de statul paralel, cum au venit nu știu cine, marțienii aia cu antenuțe verzi și deja noi lucrăm pentru planeta Marte, nu mai lucrăm pentru planeta Pământ. Aici este foarte bun. Îngrozitor de bun. L-a mințit și l-a mințit credibil. Minte cu o ușurință absolut fabuloasă, un scenariu de ăsta foarte elaborat și oamenii sunt de bună credință, nu se așteaptă ca cineva să inventeze lucrurile astea. Spune, știu eu sigur. Mi-au spus mulți. E incredibil. Tot o repetă, la un moment dat am zis că și el. Asta e altceva. Și oamenii au început să zic, domnule, dacă are ăsta dreptate, că totuși e dita, mai președintele partidului, nu poate să ne mintă în halul ăsta. Ba da, o făcea. Alături de domnul Dragnea în acel turneu de care ziceți, era domnul Paul Stănescu. Da, și care... dânsul acum mi-a recunoscut și bă, nu știu ce mi-a făcut. Mi-a recunoscut, ce scuze, domnul Paul, domnul Stănescu, că spun chestia asta public. Spune, domnule, nu știu ce mi-a făcut atunci, parcă m-a hipnotizat. V-ați fi așteptat ca Liviu Dragnea să propună vreodată excluderea din partidul lui Paul Stănescu, omul care era cel mai apropiat, probabil, nu. Din partid? Deci poate că băga mâna în foc pentru mulți, dar că o face, dar în niciun caz pe domnul Stănescu, pe domnul Neacșu, și incredibil. De asta spun, n-are mamă, n-are tată,
spuneați că prietenii, că îi ajută, nu ai prieteni, nu contează nimeni pentru el. Cine are impresia că este prieten cu Liviu Dragnea și că vreodată omul acela va face ceva pentru el, să înșeală mari. Îi poate lua cineva locul Liviu Dragnea din PSD acum? Evident că da. Cine ar fi? Lia Olguța Vasilescu? Nu, tocmai vrea să-l omori pe omul ăla acum? Lia Olguța Vasilescu ar fi o variantă? Vrea să-l omori pe omul ăla acum? Nu scoate niciun nume de la mine. Credeți că Liviu Dragnea a sabotat numirea Lia Olguța Vasilescu în guvernul, acum în guvernul Dăncilă pentru postul de ministru? Adică nu să vă mai îndoiți de chestia asta? Vă întreb. Sincer, da, vreau să scape de ea. De ce? Era un pol de putere în partid? Era un pol de putere, creștea. Doamna Olguța Vasilescu putea să iasă pe stradă. El nu mai putea. Credeți că domnul Dragnea, dacă își va rezolva problemele penale, va candida la alegerile prezidențiale din partea PSD? Eu mi-aș dori. Nu mi-aș dori. O, Doamne, ce mi-aș dori. Ca să vadă cât e de iubit. Că vă doriți răul altuia. Nu-mi doresc răul altuia, dar poate așa înțelege unde e, că altfel nu înțelege. Dar concret, acum, pragmatic, vorbind electoral, ca om care a fost... Nu, până la președintele partidului trebuie să se asume. Dar dacă tot e șmecheu vieții, da? Dar la cum îl cunoașteți pe Dragnea, își va asuma? Nu. Asta e problema. Nu. Nu, Dumnezeule, nu. Va găsi mai degrabă un candidat din partid? Va găsi 428.000 de motive pentru care să nu o facă. Va găsi și un candidat și să și victimizeze, să fie și deplâns că, domne, mă, dacă puteam, rupeam. Dar n-am putut. Va găsi un candidat din partid? Ține-mă să nu-l omor, știi? Va găsi un candidat din partid sau va veni cu cineva din afară? Nu. Deci, ideea de a găsi un candidat din partid îi strică complet feng shui-ul, că asta înseamnă că e altcineva mai bun decât el. Nu există așa ceva. Deci va merge să facă el campanie altcuiva? Nu. Va merge cu, eventual, cu susținere pentru domnul Tăricianu. Vă așteptați ca PSD-ul să-l susțină pe domnul Tăricianu, să fie un candidat comun? Eu nu cred că PSD-ul ăla profund îl va susține pe domnul Tăricianu. Dar domnul Dragnea e soluția perfectă. Dar cum nu pierde el, pierde că el nu câștigă, el nu candidează. Dar cum le va explica domnul Dragnea liderilor sau membrilor PSD, că sunt foarte mulți în țară, că cel mai mare partid din România nu are un candidat la prezidențial? Va găsi Mocert o poezie foarte frumoasă. Exact ce vă spuneam mai devreme. Cât îl mai vedeți pe domnul Dragnea în fruntea PSD? Acum vă mai spun ceva. Chiar aveți impresia că la toți ne pasă de el? M-a întrebat cineva mai devreme dacă îl urăsc. Nici măcar, nu merită. Noi am plecat de acolo, sunt la Pro-România, dar avem o construcție, noi vrem să facem ceva, vreau să construiesc, nu mă interesează cum scade ții casa. Dar nu puteți să construiți ceva cu domnul Dragnea în continuare la putere? Nu, de asta se ocupă poporul, nu trebuie să ne ocupăm noi, se ocupă poporul român. Și vă mai spun ceva, prin ceea ce face zilnic, practic se ocupă el de el. El și cu câțiva din preajmă. Vă așteptați ca majoritatea PSD-ALDE să se rupă în Parlament? Pentru că am văzut că la Camera Deputaților acea majoritate există doar pentru că votează UDMR și minoritățile naționale. Sunt o mulțime de colegi, grupul PSD, care au intrat în Parlament pe un procent de 45%. Când vor vedea că partidul, nu toate sondajele făcute pe care o referă în baie, sondajul real, 30%. Că e sub 30%, e clar că jumate nu mai intră. Și au și vinovatul, că eu vă spun că dacă România era condusă cum trebuie și nu făcea totul țăndări, PSD-ul putea să rămână în 45-50% și cu rezultate extraordinare pentru țară. Și atunci toată lumea era liniștită și mulțumită. E întotdeauna o erodare la guvernare. Nu neapărat. Era o oportunitate extraordinară pentru România. Am înțeles. Nu era 47, cădea în 40. Dar să te duci în 20, e o mică problemă. Cât credeți că vor scoate la europarlamentare? Eu zic că va începe cu 2 la PSD. Dar va fi măcar peste 25. Începe cu 2. Pro-România cât va scoate la europarlamentare? Tot cu 2. Între 10 și 15 minim. Între 10 și 15. Minim. Credeți că PNL va scoate mai mult dacă tot ne ocupăm de pronosticuri pentru europarlamentare? Știți, pe mama Dumnezeu să ierte, o chema Maria, nu Omida. Nu s-a adevărat fiu al mama Omida, mai vedem ce se mai întâmplă. Dar nu cunosc zona electoratului liberal, nu, dar pe zona noastră, pe electoratul nostru de stânga, de asta mi-am permis de PSD și de Pro-România, pot să vă spun ce simt. E posibil ca după alegerile europarlamentare să se schimbe guvernul în România până la alegerile prezidențiale? N-ar fi o să întâmple. E posibil să întâmple fiecare zi, din punct de vedere teoretic și poate și practic bine făcut. Pro-România ce-ar susține mai degrabă? România.
În afară de România. Pentru nu, România. În afară de România nu există altceva. Pentru România, ce ar susține pro-România? Alegeri anticipate sau un nou guvern din care să facă poate parte este și pro-România? Este foarte greu, hai să fim sinceri, să face alegeri anticipate în România. Alegeri anticipate în România înseamnă ca toți membrii Parlamentului să nu acorde vot de încredere la trei guverne. Și să intre toți în alegeri. Nu vrea nimeni chestia asta. Mulți analiști politici spun că Victor Ponta de fapt își dorește să slăbească cât mai mult PSD-ul ca apoi să se întoarcă și nu, să facă întoarce. Nu, astea sunt analiști politici. Haide, mă iertați. Cei cu contract cu PSD-ul? Cei pe care îi vedem la televizor. Păi, înțeles. Nu, nu se întoarce nimeni la PSD. Nu vom face niciun fel de... Că după alegeri... Da, după alegeri e posibil... Nu știu ce facem noi împreună, dar plecăm la mare împreună. Nu. Deci excludeți o alianță între pro-România și PSD? PSD-ul lui Dragnea, da. Dar cu, fără Liviu Dragnea în fruntea PSD? Și acolo mai avem câteva mici amendamente, că mai sunt niște oameni care sunt niște mici Dragnea în devenire. Cum ar fi? Fără nume. Domnul Ionel Arsene are atâta putere pe cât se vorbește în PSD? Trebuie să pare că apropierea și odele închinate zilnic marelui conducător, că e bun să ai niște omuleți pe lângă tine care spun dimineața că ești frumos și deștept și ți-a stat pijamaua impecabil chiar dacă ai dormit în ea când te scoli cu dungă. La fel și Codrin Ștefănescu? M-ați întrebat de asemenea, mă opresc aici. Nu riscați dumneavoastră la Pro-România să vă transformați într-un fel de UNPR? Să existe această percepție că luați foarte mulți parlamentari de la PSD fără să fi trecut prin alegeri? Nu, aici vă dau un exemplu. Au plecat rădătorii și, exact, da? Securiști, nenorocire. Cel care pleacă de la un partid, retorica este absolut fabuloasă. Pe de altă parte, anunță cu mândrie, o să luăm noi 10 din altă parte, păi, tati, nu cumva îți dă eroare că dacă aia care pleacă de la un partid la altul nu e bun, păi tu cum e pe aia de buni? Doi la mână, dau o veste interesantă. Noi am plecat de la putere, în opoziție. Un mic recurs la memorie ne aduce aminte cum domnul Dragnea a plecat din opoziție la putere. Că și el a fost un PD. Am înțeles și atunci ce? E înainte de Hristos, după Hristos sau cum? Au trecut 20 de ani. Nu, dar ce face el nu se pune. Eu am avut în analiză și decizia de a ieși din Parlament. Spun foarte să sincer. Vă dați demisia din Parlament? Da, și din Parlament. Din de PSD ce? Și din Parlament. Pe logica noastră, domne, totuși... Să nu mă consideră lumea traseist, nu? Da, să nu fiu traseist. Mi-am strâns labării la echipa, primarii, președinții de organizații, colegii și am întrebat. Bă, astea sunt opțiunile. Deci opțiunea 1 e că, oricum, de la asta plecăm, nu mai rămân în PSD. Dar am și varianta să rămân în Parlament sau nu. A fost unanimitate de plină, bă, nu pleca din Parlament, stai acolo. Că noi te-am votat, deci rămâi acolo. De ce n-au plecat cu dumneavoastră și ceilalți parlamentari de Brăila? Stai un pic, că joacă fiecare cum vrea, cum dorește. Ei se simt bine cu domnul Dragnea, succes. Deci există o ruptură între dumneavoastră nu și foștii colegi? Nu există nicio ruptură, face fiecare ce dorește, nu suntem... N-ați luat în calcul să plecați în echipă de la PSD? Nu, n-am luat în calcul să plecăm în echipă de la PSD, fiindcă fiecare își înțelege viața și obligații într-un fel. Eu îl cunosc mai bine, cunosc mai bine anumite lucruri. Alea au stat la baza deciziei mele. Dânsii nu. Dânsii aleg să rămân acolo. Să mai rămân acolo. Că sunt niște nuanțe. Cu cine v-ați sfătuit în momentul în care ați decis să plecați din PSD în ziua în care ați postat acel mesaj pe Facebook? Nu, cu cine m-am sfătuit? În ce sens? Aleg ziua aia, da, sau cum? Nu, să luați această decizie. Păi v-am spus mai devreme. În afară de colegii noastre de la Brăila, de exemplu cu Victor Ponta ați vorbit? Nu. Victor Ponta n-a știut că dumneavoastră a venit la el în partid? Nu, l-am anunțat după ce am făcut chestia asta. Și l-am întrebat, pur și simplu, bă, poți să depun adeziune la pe România? Mă primești? N-a fost o negociere. Deci n-a nu fost v-a racolat Victor Ponta, asta spuneți. Nu, domnul nu. Acum, ca să fiu sincer, într-o discuție anul trecut, prin toamnă, că ne-am întâlnit, suntem colegi și prieteni. Bă, dar tu nu vii și tu la noi? Și, bă, nu. De ce n-ați vrut să mergeți? Atunci încă speram că să reușim ceva cu PSD-ul, să repunem PSD-ul într-o matcă de normalitate. Domnul Dragnea acuză pe domnul Maior că ar fi în spatele deciziei dumneavoastră și în spatele pro-România. Plus marțienii, v-am spus, poștașii, nu uitați, da? Oricine altcineva. Pentru orice îi se întâmplă domnului Dragnea, este de vină altcineva. El nu este.
Adică unul dintre elementele constitutive ale deciziei de a pleca fost și faptul că n-ai cum să mai spui ceva în PSD. Spui, doamne, hai să vedem de ce se întâmplă chestia asta. De ce liderul partidului de guvernare stă în 10% în sondaje, ceea ce e un dezastru pentru partid. De ce nu mai avem nicio relație internațională? De ce grupul socialist în care facem parte mai un pic și zice că nu ne cunoaște și nu ne-a cunoscut niciodată? De ce tu pe plan internațional nu mai poți să pleci nicăieri? De ce, de ce, de ce? Am spus problemele respective. Doamne, de ce te urăște lumea? Că îți pui o întrebare, poate greșești ceva, hai să vedem cum o facem, hai să discutăm în cadrul organizat ce facem, că nu e bine. Totdeauna îți devină alții, îi devină maiori, îi devină statul paralel, îi devină, nu știu, pahonțul, Doamne, Dumnezeule mare. Dar el nu îi devină cu nimic. El e îngerașul, ful-ful, între noi șori și toată lumea dă cu piet în el. Dacă pro-România va... Și aruncă pe piață niște idioțenii de-astea absolut fabuloase. Repet, asta cu statul paralel care a prins, doamne, statul paralel care nu știe face. El e statul paralel. El. El încearcă să aibă o structură paralelă cu cea a statului. Și în mare parte deja i-a reușit. Ați fost odată la o întâlnire alături de Liviu Dragnea cu șefii serviciilor secrete sau cu oameni care controlează instituții de forță? Cred că o singură dată am fost în 2015 la Ziua Națională, unde era toată lumea acolo. Dacă pro-România v-ar propune să fiți premier, ați mai accepta? Ia începem cu dacă? Nu știu. Am început cu dacă, nu, și vreau să terminăm cu dragă. Dar nu excludeți. Am spus că nu știu. Dom'le, tu toți am ajuns la final, vă mulțumesc foarte mult. Și asta, dom'le, mi-am dorit să spun, dacă voiam, făceam ce vreau, ce spuneați dumneavoastră. Rămâneam acolo, mă băteam, nu țin neapărat să fac chestia asta. Am ajuns la final, vă mulțumesc pentru prezența în emisiune și vă mai aștept aici la... Azi nu mai vin, poate de la Adevărul Live, poate după alegerile europarlamentare să vedem într-adevăr dacă... Am înțeles, deci peste 3 luni. Da. Dacă a funcționat sau dacă a ieșit scorul așa cum l-ați prezis dumneavoastră. Încercăm. Domnilor și domnilor, rămâneți în continuare alături de Adevărul Live. La revedere! O zi!